Cum e posibil să-ți treacă atâta apă în capul locului, uitați-vă aici, și să nu-ți dea voie să-ți irigi cultura de varză care ajunge pe masa românului? De ce s-a ajuns aici? Îți explic eu. Pentru că timp de 35 de ani de zile am fost conduși de trădători și de vânzători de țară. Ei ne-au vândut încet, dar sigur, centimetru cu centimetru, milimetru cu milimetru. Suveranitatea noastră au vândut-o ba francezilor, ba americanilor, ba Bruselului. Aceste decizii, cum că nu mai poți să folosești apa din curtea ta și de pe pământul tău și din puțul tău săpat, nu sunt luate la București, sunt luate la Paris, la Bruxelles și la Bruxelles. Acolo trebuie să cauți răspunsuri, nu la București. La București tot ce îți recomand să faci este să te duci și să dai cu căcat, exact așa cum au făcut fermierii în Franța, cum au făcut fermierii în Olanda, cum au făcut fermierii în Germania și în toate țările membre UE. Pentru că sunt în aceeași situație în care ești și tu. Eu din Germania pot să-ți confirm exact că ceea ce pățești tu, ceea ce ți se întâmplă ție și ceea ce vi se întâmplă vouă la Lungulețul, se întâmplă și aici în Germania, se întâmplă peste tot în interiorul Uniunii Europene. De ce? Pentru că vor să vă distrugă. Vor să vă distrugă sursa de venit, iar dacă vă distrug pe voi, ne distrug și pe noi, pentru că ne lasă fără hrană. Deci, stimate domn, acolo trebuie să cauți răspunsuri, nu la București. La București, eventual, să ieșiți cu toții de la Lungulețul și să dați cu căcat pe Guvernul României, să dați cu căcat pe președinția României și pe Parlamentul României. Pentru că oamenii de acolo au făcut ca tu și ca voi să nu vă mai folosiți apa, să nu vă puteți să vă folosiți apa. Dar, repet, cine decide aceste lucruri, le decide la Paris, le decide la Bruxelles, se decid în altă parte, nu se decid în România.